Lasă joaca. Mai bine du-te și vezi dacă ai toate actele. Mie îmi place cu familia. Eu înțeleg salariul mic, dar șeful mi-a promis o majorare de salariu. Fii odată bărbat și du-te și câștigă ca toată lumea. Așa să faceți? Ba, dar m-am avut o zi grea. Dar tu și pleci deja? Da, sunt nevoit să plec, dar te rog să nu spui părinților. Imitează și ceva. Când o să ai timp să ne scrii scrisori, uite, ți-am scris pe versul noua noastră adresă și ți-am pregătit și niște mâncare. Mulțumesc. Nu mi-a rămas bun, știi că o să mai întorc în curând. Августин? Да, Августин. Сейчас, все будет. Где рюкзак? Am încurcat drumul pe ei. Sper să mă întorc înapoi cu mașina întreagă. O să tragem pui de somn până la. E, cu așa probleme, nu ne ia somn. E cam un remediu bun pentru știu. Iar cel mai mic era sărac. De multe ori fugea el din noroc și norocul de dânsul. Căci Vezi, n-adormi și tu. nechitit la minte și nechipzuit la trebi. Și apoi mai aveți și o mulțime de copii. Наденьте-ка на вас, или что? Что проблема? Să vedem și bunătăți ne fut sorme. Да нет, спасибо, я не хочу. Да. Да, он мне деньги потом уже вернет. Bună bucătăreasă, Ну, sor. 2000 должен Uite, отдать. știi cum Всё. nață. Так уж много. Cred pare de încredere băiatul ăsta, da. Eu sper să-ți găsească ceva de lucru normal. Da. Nu arată el de încredere. Ia ceva la mașină ăștia, haide. Haide. După așa un lung drum ar merge și o cafeluță ceva. Ай, держи баниш, ларивидери. Pe rușca la câine și cu cine mă iei pe mine? Doctorul a spus că am rezultate bune. Nu beau, nu fumez, traume n-am avut, cred că sunt bun pentru voi. Lina, am primit o scrisoare de la Augustin. Doar atât? Lasă-mă să citesc pe urmă. A uitat Augustin de noi. Cred că și-au găsit vreuna. Dragii mei, eu sunt bine. Printre străini este greu și la un lucru concret încă nu m-am aranjat, dar sper că totul cu timpul se va îmbunătăți. Augustin. În afară de a scris scrisoarea Augustin nu-i bun de nimic. Vreau să te rog ceva.
Ai grijă de copiii mei până va veni sora mea să îi ia. Dar tu unde pleci? Când revii? Nu știu. Scumpule Augustin, părinții au mai mult ca oricând nevoie de ajutorul nostru. Copilașii riscă să ajungă la orfelinat. Te rog, întoarce-te. Întoarce-te cât mai repede posibil. Poliția a reușit să rețină o parte din traficanții de organe umane. Starea lor este gravă, instabilă. Un bărbat este în căutare. El se deplasează cu o mașină roșie și poartă o geacă de culoare neagră. Nemai fiind supărat din nimeni și scăpând deasupra nevoii, o mâncat și o băut și s-o desfătat până la adânci bătrânețe, văzându-și pe fiilor săi împrejurul mesei sale.